Și bine v-am regăsit la un nou episod. Acum o să vă arăt cum să faceți iaurt pentru câine. Și eu am pe cățelușa mea Betty. Are 3 anișori. Și acum să începem. Vă trebuie orice recipient, chiar recipient de câini, adică știți voi, mâncare de câini și un biscuit de format bine. Și atâta. Și acum hai și lingura aia de plastic. Și acum haide să facem iaurtul. Eu am mai făcut-o. Și lingura asta. Acum trebuie să robesc biscuitele. Așa. Sau dacă vreți să-l puneți în apă. Eu o să-l pun în apă. Bun. Următorul pas e bobițele. Și... Bun. Betty, de ce lapte? Bun. Și acum haide să punem bobițele. Câteva. Cam atât e de ajuns. Ce e, mă, Betty? Nu mai ai răbdare. Ai scăpat din lesă. Super. Vine să-ți dau drumul. Stai un pic. Bun, am revenit. Betty, unde te duci? Nu contează. Rămânem fără ea și după acum, adică acum amestecăm. Cu lingurița. Ăsta. Așa. Bun. Și cam asta e totul. Dacă mai vreți să mai puneți biscuiți sau mai multe ingrediente. Și acum s-a zobit. A, da, stați un pic, am uitat un ingredient. Mă duc să-l aduc. O linguriță de smântână. Bun. Hai să pun lingura înapoi. Bun. Mai departe amestecăm bine. Stați. Să mă pun în poziție. Da. Și cam asta e tot iaurtul. Stai că mi-a scăpat o bubiță pe jos. Ce, mă, Betty, ai te-ai întors? Uite-ți. Bun. Acum, ce? Uite. Betty, câți? Place? Și cam ăsta a fost videoclipul. Pa, pa!